Hei, frumoșii noștri! Andreea, iubita mea, frumoasa mea, ești minunată! Andrei, fiul meu, superb! Andrei, fiul nostru minunat, vă iubim! Sunteți excelenți, ați avut o nuntă de povești și suntem cei mai mândri că suntem nașii voștri. Vă iubim mult! Și vă dorim casă de piatră, o viață frumoasă împreună și tot ce e mai bun de la Dumnezeu să primiți. Vă iubim! Vă pupăm! Casă de piatră la mulți ani! Vă iubim! Vă dorim tot binele din lume! Casă de piatră și fericire! Sănătate! Din partea mea vă doresc 5 copii! Hai să muncești, Andrei, cât ți-ai înțelegat! Și băi! Măcar! 5 cu asta să Cu fii mătri 6 multă sănătate, casă de piatră, cu mătri la fel. Da, și cam atât. Dumnezeu! Vă dorim tot binele din lume și să fiți fericiți, să vă iubiți mult! Sănătate, că după aia restul le faceți pe toate oamenilor. Să vă trăiască nașii, să trăim cu toți, să fiți sănătoși, să mai vedem și n-ai treabă, da? Acum că ne-au trecut emoțiile de început pentru copii, le mulțumim pentru tot ce au făcut. Andrei a organizat extraordinar nunta, s-a ocupat de tot ce a fost de organizat. E un nou concept de nuntă pe care nu ne l-am închipuit că va arăta așa. Am rămas uimiți, ne-am dorit 2 copii, am avut numai 1, acum după căsătorie avem 2. Le dorim fericire multă, bucurie, multă sănătate și copii câți vor ei. Ei, același lucru le doresc și eu. Să fie fericiți, să se înțeleagă și toate cele bune. Vă pupăm! Vă pupăm, numai bine! Și distracție plăcută în continuare tuturor! Noi ne bucurăm că am ajuns momentele astea. Un moment important în viața oricărui părinte, să-și vadă copilul, că își găsește perechea și dacă e și o pereche, după cum se vede, pe care o așteptat-o mulți ani, probabil, s-o ales reciproc și se pare că, cel puțin în momentele astea, sunt foarte fericiți. Noi sperăm fericirea asta să dureze veșnic și cum să nu ne bucurăm pentru ei. Să vă iubiți, să aveți grijă unul de altul, să aveți grijă de Eric, să aveți grijă, poate mai vin nepoți, vă iubim pe toți și Dumnezeu să vă dea sănătate, că restul le face singur. Suntem foarte fericiți că s-a întâmplat acest minunat eveniment. Se vede că vă potriviți de minune, sunteți suflete pereche. Mă bucur că v-ați găsit și cu siguranță veți face mult mai multe nebunii de genul ăsta, constructive în toată viața voastră. Vă iubim tare mult! Niște dereglați care se iubesc, fericiți și suntem mândri. Unici! Asta e cel mai important. Sunteți unici! Vă iubim! Sunteți cum nații noștri! Vă iubim, pupici! Andreea, vă iubim, vă dorim casă de piatră, și copii foarte mulți copii. Să invitați la botez, ok? Abia așteptăm următoarea minune. Andrei și Andreea, nu există cuvinte, nu s-au inventat cuvinte până acum care să descrie ce simt eu pentru voi. În primul rând vreau să vă mulțumesc pentru tot ce ați făcut pentru mine, m-ați ajutat enorm în momentele mele cele mai grele și vă iubesc e prea puțin spus.
Dar cred că asta e cel mai mult ce s-a inventat. Vă iubesc din suflet, din tot sufletul. Îți mulțumesc cel mai mult pentru cei mai frumoși 3 ani din viață de când te-am cunoscut pe tine. Pentru Andreea, casă de piatră, pentru voi, sănătate și următorul copil al meu să-l botez. Vă mulțumesc foarte mult pentru ce ați făcut pentru mine și mă bucur că vă cunosc și sper să fie așa toată viața. Salutare fraților, vă salut acum în timpul nunții sau după și vreau să vă zic eu vouă și ție Andrei și ție Andreea. Pe tine Andreea te-am cunoscut mai puțin, adică mai mult în seara asta. Pe tine Andrei te-am cunoscut atunci când ai venit la noi la magazin și mi-am dat seama că ești un om super. Îți mulțumesc foarte mult că ai vrut să lucrezi cu noi, că am vrut să facem o poveste frumoasă. Am simțit foarte bine la nunta ta. Îți doresc tot binele din lume și tot ceea ce mai frumos pentru amândoi. Cum am zis și soției tale, faceți 142 de copii. Be safe, be rock. We love you all. Wish you both happiness, love and happiness from FDL. From FDL. I don't feel it. 1, 2, No. Stop! Are you gonna talk? Then we'll just do this or something. Okay, you talk. Walking across the frame. Yeah, you talk, and we'll smile. 3, Do we need to hug each other? live. Wishing you lots of love and happiness from FDL. Andre, you're part of the family. Se spune că cei din urmă vor fi cei din tâi, așa că am păstrat ce mai bun pentru la final. N-am cuvinte să vă spun cât de mult vă iubesc pe amândoi, am emoții acum. Cred că n-am avut așa emoții niciodată și sper ca următorul copil să-l numiți Marius. Vă iubesc pe amândoi. Pentru 14 ani de prietenie, ție-ți mulțumesc din tot sufletul meu pentru că m-ai ajutat. Andreea, de când ai apărut în viața mea, n-am cuvinte să spun cât de mult s-a schimbat viața lui Andy și a mea. Iar pe bășinosul al mic îl iubesc din tot sufletul meu. Așa că încă o dată vă iubesc, casă de piatră și ăsta e al tău, așa că vin eu la țil. Te iubesc, boboule!